Salut, Smart Vinarix la o nouă serie. Zic se distrează cu piano. Da, ies și zic în conferință și încep astăzi o lume de survival single player. Se va numi... Dar, pot să zic eu ceva? Zi. Pot să le arăt cum cânt? Hai, arată. Stai, că m-am încurcat. Revin imediat. Da, zic, se preface că știi. Gata, hai. Gata, cum era? Ia. Deci văd că am un spawn foarte bun. Aici îmi voi face și casa, chiar îmi place. Și ia să iau niște lemn și îl mai ascultăm pe Zic, cum ne cântă. Ia, mai cântă. Hai, maestre. Steaua e numai una. Stai că revin acum. Deci hai, 1 și 2 și 3. Ups. Stai că am greșit notele, stai. Uite, stai. Gata. Băi, ia cântă-me. Zic. Zi repede că m-am încurcat din nou. Hai, ia dam. Pam. Ia cântă. Hai că aia o cântam eu la cor. Deci îmi place muzica asta, deci sunt obsedat. Care ți-am cântat eu? Da, am uitat. Stai că mai știu, bă, stai liniștit că mai știu. Am uitat să văd. Stai că cânt la ce vrei să cânt? La pian, la ce vrei să cânt? Nu mai cânta la nimic, lasă-mă și pe mine să vorbesc aici. Stai că... ok, hai zi repede. Da, probabil ați văzut că am textura Faithful. Și cam asta, hai, dă-i. Da, fii atent, melodia aia o cântam eu la cor, care te-am cântat-o mai înainte. Aha. Deci și asta a fost profesoara noastră la școală, știi? Da? Și am obsedat și am zis, da, mai pune o dată. Maică, știu să cânt și la mulți ani pentru tine, vrei să cânt? Da, cânt la iarnă. Bravo, aplauze. Perfect. Fii atent că cânt la pian. Mama, știi deci ai ieșit ceva, nu? Da. Stai că mai încerc. Trebuie să încerc continuare. Deci dați un like pentru că ne cântă Zic. Mă, stai că ți arăt eu ceva. Să-ți placă rău de tot. Deci stai să mai uit o dată că am pus notele pe o foaie. Stai să mă uit pe foaie care erau notele, da? Da. Văd că deja am găsit mult iron în peștera asta. Și sper că vedeți și voi ceva. Încă n-am găsit cărbune. Și direct m-am dus și eu la minat, dar
Dacă tot am găsit cave-ul ăsta, de ce să nu-l explorăm? Obsidian. Oh. Dar cărbune nu găsesc deloc. Bă, zic. Da? Am găsit 29 de iron și n-am găsit nicio bucată de cărbune. Oh, am găsit, gata, am găsit. Iupi, aplauze. O să vă cânt ceva la pian. Pam, pam, Ceva pam. mai șmecher. Cântă-și tu ceva mai șmecher. Na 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 na. Ce ai făcut, zic? Eu n-am făcut nimic, tu ai făcut. Bă, ești pregătit ca să cânt la pian? Hai. Ia fi atent. Uite că... Bă, ce-am făcut, bă? Ceva ce nu e bine. Stai că l-am băgat pe mut. Stai 2 secunde să-l scot din mut. Mut. We wish you a Merry Christmas. Ești pregătit? Nu. Hai că acum cât altceva, stai să mă gândesc, stai să mă uit pe foaie. Așa. Wow, Nimic, gata, hai că încep. zi muzicianul. Bun. Zic. Ce se aude? Te rog, oprește tu microfonul dacă mai vorbește cineva. Ok? Se pare că l-a oprit. E Spice că erau mulți monștri acolo și nu aș vrea să mor după ce am luat atâtea chestii. De fapt nu sunt chiar multe, doar iron nu mă interesează. Mai au cărbunele ăsta și îmi fac un alt pickaxe. Zic. Bă. Mă auzi? Hai gata cu cântatul, că poate să aud din naibii rău pe filmare. Bine, când a rotat, ok, gata. Toată facă, oprește-te, na. Așa, să te dau mai încet. Să iau repede cărbunele ăsta. Și fac niște torțe. Gata. Mă duc repede afară că din prima eu am început cu minatul. 9 minute. Îl mai țin. Probabil la 15 minute opresc, dar încă mai avem. Să fac să băgui ceva acolo. Nu mă plictisesc. Da, știu că te plictisești. Ai văzut ce grijă am de tine? Da. După ce că am grijă de tine, mai și am zis să mă dau pe mut. Dam. Mi-a căzut o gravel în cap.
Hai, gata, mă! Oh, gata. Hai bine așa. Iar cade Gravel și iar s-ar putea să mor. Fuck you. Da, am pus eu. Aici o torță și mai sparge-te. De ce Gravel? Să dea naiba peste el de Gravel. Bă, ce mă enervează. Nu. Da, mi-a plăcut. Mult. Da. Și una, și două, și trei. 1, 2, 1, 2. Vine Maris, vai de noi. Bă, ce mă enervează dărtul ăsta. Vino știu și al. Hai. Ups. Oricum voi mai face chestii și off camera. Bă, termină-mă odată cu pianul ăla. Deci, sunteți de acord să-l batem pe Zic dacă mai face odată așa? Poftim? Nimic. Lume, dacă mai vreți să continui așa, el să facă acolo survival și o să la pian, scrieți în comentarii și o să fac în continuare. Cum sună asta? Da. Ups, am închid pian. O fac, nu se poate așa ceva. Bă, da, eu nu te plătesc. Dacă ce lumea că vrea, eu nu te plătesc. Bă, am pus la plata ceva și din greșeală l-am închis. Fac. Ce ai făcut? Am băgat ceva la plata și l-am închis. Nu, de ce? Lasă-mă că din cauza ta. Ia zi, de ce nu s-a întâmplat la tine? Hm? Unul mă zăpoțește într-una ca să-i pun mapa. Ho, că se bagă la plata, distrat. 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3. Nu că e văd că filmezi. 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Nu e așa, e 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3. 42. 1, 2, 3, 1, 2, 3. A, în sfârșit, cred că am ajuns la suprafață. 1, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 1, 2, 1. Yes. E noapte. What the fuck, o să vezi. Bă, mi-am o idee. Zi. Tu uite, de exemplu, mamă, până și manele, bă, mi-a venit o idee, băgam ea. Bă, taci din gură. Bă. Nu da spoilere. Ah, filmez, pardon. Mamă, ce bă, băgam ea. Ups, sorry. Exact aici o să-mi fac casa. A, B, C, D, 42. Nu este așa. Ah. Bă, te găsesc. Hai, gata, acum. 21,42. Zic. Mulțumesc, nu e nevoie să mă aplaudați. Jos de pe tarabă. Las că mai sunt și hateri. Bă, da naiba, ador textura asta, bă.
What the fuck? Zic, filmez. Zic. Ah, sorry, bine. Ia să-mi fac un pat. Gata, dorm. What the fuck, aici repede am făcut? Da. Nu. Te-am dat încet. Ce să fac eu prima oară? Deci mai iau neștern și fac o găleată cu apă. Pam, pam, pam. Zic. Bă, după ce filmezi, da? Da, după ce filmezi te lasă cânti cât vrei tu. Ia, filmezi de 16 minute. Deci, lume, cam ăsta a fost episodul de azi. Dacă v-a plăcut acest episod, apăsați butonul de like. Și până data viitoare, eu am fost Marius și ne vedem data viitoare. Pa, pa!